Zic, eu așa merg. Dacă mă grăbesc, mă grăbesc. Asta este. Îmi ia carnetul, da, asta e, ce-ți fac acum? Asta e, plătim. Uite cum îmi anulează ăsta. Ce zice? Diana este singura care e constantă în declarații sale până acum. Alții se suveraniști să succes după cum bate vântul, nu după cum vine valul. Vine valul, îmi ia calul. Ce e val ca valul trece. Țineți minte ce vă spun, tu rămâi la toate rece, tu te îndeamnă și s-o poate. Cine mai știe, bă, și Eminescu. Era un pușter, întrebam și că cine mai e și Eminescu ăsta? Zic, n-are rost să te chinui, mă. Dar profesorii ai lor nu s-au gândit, mă, să le predea un pic de Eminescu. V-am învățat, mă, de Eminescu la școală, că numai de la mine cât ai auzit. Da? Hai că intrară și trolii și boții. Așa, pe aici cred că intrăm pentru asta, nu? Că e lângă BNR. Eugenul Carada, intru pe aici și intri pe strada Doamnei. Da, da. Mai știe cineva de Muzeul București? Se mai duce cineva la Muzeul București? Da, la Palatul Șuțu. Frumos, dumneavoastră știți? Alții, nu știu nici pe ce lume sunt, da, păi de Palatul Șuțu și Muzeul. Mă știți, mă, v-ați dus vreodată la Muzeul București? Nu v-ați dus. Uite cum au rămas porcăriile astea de pe vremea lui Ceașca, lui pandemiei. Uite, acum trec prin fața bisericii ruse, ia putinist-o, nenorocit-o. Și prima mea călătorie a fost la Washington. E după negocieri. După negocierile americano-ruse. Păi cât mișto am făcut eu de ăștia. Hai de capul meu, foarte greu. Foarte greu cu oamenii care nu percep. Să vă pregătiți că eu o să mă dau jos și rămâneți dumneavoastră la volan. Și eu cuant. Și vedeți, e o parcare acolo unde ar trebui să... Da, mă descurc. Da? Vă arăt eu unde e. Da. Cedezi să votezi Simion. Bă, dar de ce nu cedezi tu, bă, și du-te, bă, cu Simionul tău? Tăiați-vă venele împreună. Bloc, mă, de la mine, hai. Marși de aici. Auzi, să cedezi? Bă, tu dai seama ce neam de cretini să cedezi? Tu dai seama că asta face parte din neamul cretinoizilor? Cum mă să cedezi? Sau ăsta, ce dracu era? Îl chema Dorel. Da. Hai, e cu Dorel. Vă pup! Vă pup! Aici, mai puțin mai încolo, după BNR în stânga. Vă pup! Hai că ne vedem acum. E blocaj aici. Cred că acolo se blochează. Eventual, dacă mai stăm mult, dacă e blocaj acolo, mă dau eu jos de aici. Și mergem noi pe jos încolo. Că am impresia că e blocat total din cauza autocarelor și astea. Se poate. Că n-avem mult de mers. Ia zi, Andruș. Stai că mai mergem un pic. Dacă nu putem să trecem, ne dăm jos. Că deja văd că e bară la bară, nu se mai poate merge. Haide să mergem un pic mai încolo. Să mă dau jos și o luăm pe jos. Stai, s-au găsit locuri de parcare sau... Hai, băieți, hai. Hai, mă, bagă-te, nu mai sta, băi, frate. Ia uite-l, băi, frate, mă. Fățați, bă, să vă băgați. Stai, mă, mami. M-a lăsat un ucrainean să trec. Cred că dacă află că e șoșoacă, intră în mine. Suntem la BNR. Da. Marmoroș. Clădirea Marmoroș. Așa. Păi noi ne oprim un pic pe stânga, mă dau eu jos. Și... Cred că puteți să intrați exact acolo, dacă... Nu cred.